Da. Mă numesc Viorel Hudac, sunt director Clubului Sportiv Școlar Unirea Iași. Studiile gimnaziale le-am finalizat în cadrul liceului Emil Racoviță din Iași. Apoi am absolvit cursurile Facultății de Educație Fizică și Sport tot din Iași, urmând ca apoi să absolv cursurile unei specializări pentru disciplina judo în 1981 în București. Practic, am finalizat și cursurile Academiei Naționale pentru Educație Fizică și Sport București. Din 1981 am fost încadrat în cadrul Clubului Sportiv Școlar Suceava, unde am și obținut o repartiție guvernamentală, așa cum se obținea pe vremea dinainte evenimentelor din 89. Din 1984 sunt șeful catedrei de judo a Clubului Sportiv Școlar Unirea, urmând ca din 1995 să devin directorul acestei unități. Din 1995 până în prezent sunt directorul Clubului Sportiv Școlar Unirea Iași. Clubul Sportiv Școlar Unirea Iași are ca activitate sportul și bineînțeles că, fiind o unitate sportivă finanțată de la bugetul consolidat al statului, asigură accesul liber al copiilor, al tuturor copiilor, pentru o selecție, instruire și o viitoare promovare spre sportul de performanță. Selecția copiilor are loc în școli, de obicei, sau în activități sportive organizate de către diverse instituții și nu numai sportive. În cadrul clubului funcționează acei elevi, indiferent de religie, apartenență socială, să spunem, precară sau alte condiții, care au calități fizice și care ulterior, sub conducerea unui antrenor, pot obține o performanță sportivă. Bineînțeles că în cadrul clubului nostru, mai ales după evenimentele din anul 1989, s-a constatat o discrepanță, mai ales sub aspect financiar și material, al unor copii care câteodată au probleme vis-a-vis de apartenența la o disciplină sportivă. Spun asta pentru că, într-adevăr, echipamentul și celelalte materiale sportive nu sunt tocmai ieftine și la îndemâna fiecărei familii. Clubul nostru face eforturi materiale și financiare deosebite pentru a asigura aceste două componente necesare procesului de instruire, în sensul că permite copiilor să aibă acces la ținuta reprezentativă, la echipamentul sportiv, indiferent dacă ei provin dintr-o familie mai săracă sau una mai potentă financiar. Avem, într-adevăr, în cadrul clubului nostru foarte mulți copii din familii, să le numim așa, defavorizate financiar, mai ales la disciplinele foarte grele, cum ar fi boxul, judo, luptele libere și așa mai departe, pe cum avem și sportivi în alte discipline mai etiliste, pe care le putem defini ca basketul, voleiul sau tirul cu arc. În cadrul clubului nostru, printr-o relaționare corectă cu familia, cu părinții acestora, depistăm condițiile în care aceștia își desfășoară activitatea în cadrul școlii, definim climatul social în care copilul își parcurge existența și, bineînțeles, că definim și climatul familial. De aici apar tot felul de probleme sociale, cum ar fi lipsa serviciului în cadrul familiei și a unei susțineri precare din punct de vedere financiar. Avem copii care nu își pot achita nici măcar biletul de transport la bazele sportive sau care nu își permit să își achite unele costuri vis-a-vis de prezența în cadrul acestor activități. Noi,
prin aportul și susținerea financiară a Ministerului Educației, am asigurat până în prezent accesul acestor copii, în special a celor proveniți din familii cu venituri foarte mici, la toate activitățile de selecție, de instruire și ulterior de obținerea unei performanțe. Spunem asta pentru că acești copii participă la competiții atât de nivel local cât și internaționale, unde costurile sunt foarte, foarte mari. Am avut în cadrul clubului copii care, deși au avut o susținere precară din partea familiei, au fost copii proveniți din familii cu părinți despărțiți, chiar cu părinți plecați în străinătate, la munci, la diverse munci, cu părinți care nu s-au interesat de ei, având o familie foarte numeroasă, dar noi am reușit să depășim acest handicap, în sensul că am comunicat foarte bine prin profesorii noștri cu familia, cu școala, și am reușit să integrăm în cadrul colectivelor de sportivi fără a se sesiza lipsa problemelor spuse anterior. Bineînțeles că în activitatea noastră întâmpinăm și o serie de greutăți legate de legătura cu familia și relaționarea cu membrii familiei, pentru că acești copii sunt minori. Noi nu putem să îi selecționăm pentru activitățile noastre sportive decât după ce avem acceptul familiei sau al tutorului și de aceea câteodată întâmpinăm greutăți foarte mari în depistarea acestor, să spunem, tutori, acestor condiții în care copilul este lăsat să practice sport. Câteodată părinții condiționează prezența copiilor în cadrul unor activități prin unele, să spunem, foloase materiale pe care noi ne obligă să purtăm totuși discuțiile la nivelul lor, să le explicăm că toți copiii, indiferent de mediul social din care fac parte, în cadrul clubului nostru sunt tratați la fel, fără deosebire de mediul social sau de apartenența la o religie. Într-adevăr, pe parcursul activității mele am întâlnit foarte multe exemple când relaționarea cu părinții a fost foarte dificilă, în sensul că părinții nu erau interesați ca copiii lor să urmeze studii sau să activeze într-o anumită, să spunem, asociație, club sportiv, unde activitatea era organizată. Preferau ca acești copii să fie pe lângă ei, ținuți acasă, la niște munci gospodărești, sau fie să aibă niște obligații familiale de genul să aibă grijă de frații lor mai mici sau să poarte câteodată răspunderea aducerii unor venituri financiare prin niște munci prestate în afara timpului școlar. Noi am încercat să explicăm că această integrare a copiilor dumnealor în cadrul grupelor noastre și evidențierea muncii prin rezultate sportive poate schimba destinul acestor copii, în sensul că ei pot deveni la un moment dat chiar cei care ne reprezintă pe noi, Clubul Sportiv Școlar Unirea Iași, țara în anumite competiții internaționale și care pot schimba într-adevăr și destinul acestor copii. Greutățile pe care le-am întâmpinat sau le putem defini ca educație, în primul rând, pentru că părinții unor asemenea copii nu doreau efectiv sau nu știau, nu erau instruiți sau poate că nu depistaseră valențele copilului dumnealor, aptitudinile copilului în sensul de a urma anumite studii sau a participa la anumite activități. De aceea, totdeauna erau ținuți acasă și nu încurajați să participe la asemenea activități. Noi, la nivelul clubului, am făcut demersurile necesare totdeauna pe lângă familiile respective și am convins, prin argumente verbale,
că acești copii merită și ei să aibă șansa de a se afirma, pentru că altfel nu vor putea fi integrați mai târziu, la vârste mai mari, deci mă refer după majorat, în cadrul societății, dacă ei sunt ținuți și îndepărtați de evenimentele până la 18 ani. În activitatea desfășurată sub aspectul acestor copii cu situații defavorizate, am întâlnit multe exemple și cele mai multe le-am întâlnit la secțiile de box, judo și lupte libere. La box chiar am întâlnit cazuri când antrenorul selecționa copii din cei care își făceau, să spunem, veacul pe stradă, copii abandonați de părinți și care ulterior, dumnealui, prin muncă și perseverență, i-a adus să practice în mod organizat o activitate, să schimbe concepția despre viață, să accepte că el trebuie să meargă și să facă parte dintr-o colectivitate școlară și ulterior chiar acești sportivi au ajuns să ne reprezinte România în cadrul competițiilor internaționale. Avem de asemenea sportivi la judo și lupte libere care, deși proveniți din familii numeroase, ne-au reprezentat România la Jocurile Olimpice din Statele Unite ale Americii, iar mai nou, în cadrul secției de judo, avem copii care, atunci când ne-am selecționat, aveau foarte multe probleme de genul celor financiare, greutăți în sensul că părinții nu le puteau susține activitatea, poate nici deplasarea până la unitatea noastră, dar ulterior, printr-o comunicare mai atentă și o grijă deosebită din partea profesorilor, acești copii au fost integrați și la ora actuală fac parte din loturile reprezentative ale României, obținând chiar rezultate în cadrul campionatelor și cupelor europene. Noi am ajuns ca, bineînțeles că nu facem niciun fel de separare acestor copii față de restul colectivilor, ei sunt integrați în totalitate, copiii înțeleg și participă la aceste competiții pe grupe valorice, dar, într-adevăr, putem să nominalizăm câteva cazuri de genul ăsta care au ajuns să fie liderii acestor grupări de elevi, în sensul că ei au înțeles că numai în cadrul unor colectivități își pot desăvârși pregătirea și educația. La ora actuală avem copii care au trăsături de caracter și de personalitate foarte bine conturate și care, aș putea spune, că au uitat un pic de greutățile de acasă și se manifestă corespunzător vârstei unui adolescent normal.